Zăpadă peste spinările caselor. Suflă recele vânt, pulberi suave în văzduh. Lumina e aproape. Povara ei se desprinde sub dălțile minții. Datornici suntem. Nu mintea e aceea ce trece prin lucruri, desfoliindu-le, și apoi ca într-o moară, în slove minuscule, numai prafuri de aur, luciri. Datornici, în umbră pitiți, în răcoarea copertelor albe. Ademenirea somnului sub zăpadă. Moartea înaintează prin seva copacului. De sticlă e veghea și totuși nu vezi mai nimic. Zid după zid cresc în urmă întunecate păduri de orașe, ca și cum din goană îngrozită așa zvârli un piepte nefermecat. Eu nu arunc nimic, decât zilele mele. Cu ucigătoare duioșie le deschid colivia, le spun: zburați unde voiți, sunteți libere. Însă ele numai în urmă se duc și împietresc în zburare și cresc amuțind soarele înnegrite și înverzite, zid după zid. Încercuire. În cristal, unduirea mareei, pădurea luminilor adânc mișcătoare, muguri de spaimă în crăpăturile zidului, primăvara domoală, vârful degetelor își înmoaie în apa îndulcită dulceagă, prima celulă surâde reverberat, prima amintire mușcă din sine.